Ne oprim în deschiderea de jurnal asupra unui subiect despre care toată lumea vorbește. Pe stradă, pe feed-urile rețelelor sociale, la TV, mulți am primit chiar și mesaje pe telefon de la prieteni sau cunoscuți care ne sfătuiesc să nu ieșim din case sau să stăm cât mai puțin afară, să ne punem din nou măști, să purtăm ceva pe cap și totul din cauza și de teama. De teama unui nor poluant, amenințător, care astăzi ar urma să ajungă în România. Acestea erau zvonurile. Și acum să vedem ce știm cu adevărat despre acest nor. Există într-adevăr un nor poluant format din sulf, nitriți și monoxid de carbon care ar fi apărut în Ucraina. Asta spun autoritățile din Kiev și asta titrează și ziarele străine. Norul s-ar fi format ca urmare a bombardamentelor și incendiilor din Ucraina. La fel de adevărat este că ieri autoritățile din Kiev au anunțat că nivelul poluării aerului a crescut foarte mult acolo, iar cetățenii au fost într-adevăr îndemnați să poarte măști de protecție în aer liber. Iar acum să vedem ce nu este tocmai adevărat. În primul rând, nu există niciun pericol de poluare pentru România. O spune ministrul mediului. Oficialul susține că valorile în țara noastră sunt normale și că ele cresc în anumite perioade din cauza traficului și a condițiilor meteo. Oricum, monitorizările se fac din 24 în 24 de ore. Mai departe, și meteorologii ne liniștesc. Ne asigură și ei că, datorită vântului care va sufla cu putere în următoarele zile, orice concentrație de monoxid de carbon care ar putea ajunge la noi va fi dispersată. Așadar, potrivit autorităților noastre, să dispersăm și îngrijorările și să trecem mai departe.